vedem ce se întâmplă și cum putem să vorbim despre încredere. Mi-am ales cuvântul ăsta încredere, să vorbesc despre el și să vorbesc cu voi și să vi-l pun așa cumva în față, pentru că încrederea, în general, este cumva o piedică care ne oprește pe noi să evoluăm, care ne oprește pe noi să înaintăm. Încrederea poate să fie încrederea specialistului din noi, încrederea poate să fie legată de omul din spatele specialistului, încrederea poate să fie legată de liderul din noi. Deci să ne amintim că suntem împreună într-o afacere cu flori ce generează încredere, ca toate afacerile de altfel. Adică orice afacere îi face, fie ea cu flori, fie ea cu foto-video, fie ea cu produs efectiv, fie afacere care livrează emoție sau un serviciu sau un produs în sine, încrederea este la baza unei vieți sănătoase și a unei conduite sănătoase. Despre încredere vreau să vorbim și despre ce daune poate să facă ea dacă nu ne dăm seama că acolo trebuie să ne oprim și acolo trebuie să facem ceva. Când vorbim despre afacerea cu flori, încrederea este legată de pasiunea asta pe care o avem, da? Despre arta pe care o avem și pe care vrem să o băgăm în afacerea asta cu floarea noastră. Toată lumea, sau cel puțin majoritatea oamenilor, s-au gândit că vor să facă o afacere cu flori din ce motiv? Din cauza că îi plac florile. Ok. Aș vrea să vă notați lucrurile astea și aș vrea să vă gândiți la lucrurile astea și să vă gândiți în felul următor. De ce m-am apucat eu de o afacere cu flori sau de ce vreau să mă apuc de o afacere cu flori? Da? Pentru că sunt unii dintre voi care n-au început încă o afacere cu flori, vor să facă asta și au zis că ok, e momentul să mă educ, e momentul să fac ceva în așa fel încât să mă educ. Și atunci, ce face afacerea cu flori? Ce vreau de la ea? Ce așteptări am de la ea? Ce vreau să livrez prin afacerea mea cu flori? Și notați-vă chestia asta, da? Puneți pe hârtie și spuneți așa, de ce fac eu afacerea asta cu flori? Care este motivul și ce m-ar motiva pe mine să o fac pe termen lung? Pentru că încă una dintre problemele cu care ne confruntăm, cei care intrăm în industria asta, nu ne facem un plan pe termen lung. Ok, încep acum afacerea cu flori, vreau să meargă în următoarele 2 luni în felul ăsta și apoi? Și apoi ce se întâmplă? Apoi ce facem? Ce se întâmplă după cele 2 luni? Ce se întâmplă la anul pe vremea asta? Ce se întâmplă peste 2 ani pe vremea asta? Și atunci, în felul ăsta, ne trebuie să evaluăm cum putem noi aborda afacerea noastră cu flori. Bun. După ce arta asta din noi și toate nebunelile și fluturașii și florile alea colorate și drăguțele pe care noi vrem să le vindem, ne-am hotărât că vrem să facem asta, trebuie să ne punem întrebările alea nasoale, știi? Întrebările alea la care, nici n-ai chef de răspunsuri. Întrebările alea la care vin și spun, bun, dar care sunt clienții tăi? Bun, dar ce anume vrei să vinzi tu? Bun, dar la ce bugete vrei să vinzi tu? Vrei să fii la stradă sau vrei să fii într-un atelier studio? Vrei să faci evenimente sau vrei să faci doar buchete de flori? Întrebările astea or să te conducă pe tine să ajungi la răspunsuri în așa fel încât să poți genera o idee foarte bună despre misiunea și scopul tău. Ok? Adică este foarte important să știi care e scopul tău în afacerea cu flori, care vrei să fie misiunea ta și, foarte important, cum te diferențiezi de cei de pe piață care fac cam același lucru ca și tine. Sau, mă rog, lucrează cu flori, nu fac cam același lucru. Pentru că mulți dintre noi lucrăm cu flori, dar tot mulți dintre noi avem abordări diferite. Majoritatea floriștilor se uită în online, da, în piață și zic, ok, ce face ăla, vreau și eu la fel. Ok, ce face celălalt, vreau și eu la fel. Sau, ce drăguț a făcut acela, vreau și eu la fel. Și atunci, în momentul în care este foarte clar pentru noi, este foarte clar ce misiune și ce scop avem, vom ști foarte clar care sunt lucrurile care se potrivesc pentru noi și care sunt lucrurile care nu sunt pentru noi și mai mult pentru clienții noștri. De ce? Pentru că noi ne spunem așa,
Asta este piața în care eu lucrez. Genul meu de clienți sunt ăștia sau ăștia. De curând vorbeam cu cineva, avem un program în care suntem și deja suntem la level 3 din programul de foundation. Suntem la level 3 și în level 3 discutăm despre o grămadă de chestii interesante, deci deja peste ce înseamnă tehnică și principii și elemente din designul floral. Și atunci o mărturie sună cam așa. Vreau să fac și tehnică Spider, vreau să fac și design contemporan, îmi plac și variantele glam, îmi plac și culorile, dar și designul pastelat și atunci nu știu cine sunt eu încă. Este firesc să treci prin procesul ăsta la început de drum. Este normal să testezi toate chestiile astea în așa fel încât să-ți dai seama cine ești tu de fapt. Și să-ți dai seama cine ai vrea să fii și să-ți dai seama care sunt toate lucrurile pe care tu vrei să le livrezi. Ok? Și odată ce știm lucrurile astea, odată ce evaluăm, de fapt, odată ce testăm, am putea spune, ok, chestia asta se pliază mai bine pe mine. De exemplu, eu lucrez foarte colorat, îmi place foarte tare, îmi plac foarte mult evenimentele astea, cafenii, cu teracotă și eu folosesc teracotă ca și material. În schimb, felul în care eu aranjez lucrurile sunt foarte colorate, pentru că așa sunt eu. Apropo de chestia asta, o să facem un eveniment așa total diferit de cum am privit până acum lucrurile, tocmai ca să ne provocăm. Și atunci o să facem un eveniment în alb și negru, dar nu vă zic mai multe acum, o să vedeți, o să povestim la momentul oportun. Bun, dar asta vreau să zic, la un moment dat o să apară și provocările, adică ce-ar fi să fac un eveniment cafeniu? Eu lucrez colorat, dar ok, hai de data asta să folosesc așa o cromatică. Și atunci am să abordez în felul ăsta lucrurile. Dar până una alta, să ne întoarcem așa la oile noastre și să ne dăm seama că trebuie să ne țintim, da? Și trebuie să ne targetăm clienții. Deci, cum putem să ne targetăm clienții? Doar după ce noi știm cine suntem cu adevărat. Și să ne întrebăm, cine vrei să devii în lumea asta grăbită și multă? Cine vrei să fii? Ce florist vrei să fii? Cum vrei să fii identificat? Cine vrei tu să fii în lumea asta grăbită și multă? Gândește-te, asta este o altă întrebare pe care să ți-o așterni acolo pe hârtie, să te poți întreba în momentul în care îți evaluezi targetul. Ok? Și atunci să zici, cui mă adresez eu și cui mă adresez eu în funcție de ce îmi place mie să fac, cui mă adresez eu în funcție de felul cu lucru cu care mă identific cumva, da? Deci eu trebuie să mă identific cu un gen de lucru. Și atunci încrederea în mine, despre care vorbim, că tot o să ajungem în zona asta de încredere. Încredere. În momentul în care ajungem la încredere, da? Știm foarte clar că atâta timp cât lucrăm în felul în care ne face plăcere să o facem, atunci lucrurile or să fie diferite. Face sens? Face sens. Și atunci ăsta este un ingredient, știi, încrederea așa este o oală mare, o găleată mare cu tot felul de ingrediente. Unul dintre ingrediente este satisfacția asta, bucuria asta de a face lucruri pe care tu ți le dorești, de a face lucruri cu care tu empatizezi, cu care tu te asimilezi așa cumva, știi? Și în momentul în care ai testat, ceea ce este foarte în regulă, mai ales la început de drum, să testezi, să vezi ce fel de designer florist vei să fii. Cum poți testa asta? Cum poți testa să vezi dacă te-ai așezat pe drumul cel bun? Asta este o altă întrebare pe care vreau să o notați acolo și să scrieți așa. M-am așezat pe drumul cel bun? Ăsta este drumul meu? Și cum poți să te întrebi? Cum poți să testezi? Decât experimentând lucruri. În cursurile pe care noi le facem în online, care sunt absolut minunate, deci cursurile de floristică în online sunt o revelație. Trust me, deci sunt o revelație. Vorbeam de curând cu cineva la telefon care era interesată de programul acesta de Foundation in Floral Design Level 1 și 2
Și atunci mi-a zis, băi, care-i treaba cu online? Adică cum funcționează? Știi că, acum cu pandemia, cu așa, și zic, știi cum funcționează? Eu, dacă mâine ar dispărea pandemia și virus și tot felul de chestii, deci dacă mâine s-ar întâmpla asta, ceea ce eu aș propune cu mare drag și cu responsabilitate imensă ar fi cursurile online. Da, cursurile online de floristică sunt geniale. De ce? Pentru că timpii cu care asimilezi informația sunt mult mai mari, sunt mult mai generoși. Foundation in Floral Design, de exemplu, level 1 se făcea în 5 zile fizic. Acum level 1 se face în 5 săptămâni. În 5 săptămâni, nu în 5 zile. Păi cum aceeași informație care se livrează în 5 săptămâni se livra atunci în 5 zile? Bun, în fiecare săptămână ne întâlnim, se dau teme, da? Se dau teme și primește feedback, da? Voi faceți tema, o urcați acolo în grupul de lucru în care noi suntem și se dă feedback la el. Păi tu îți dai seama, o informație de genul ăsta, cât de asimilată este și întoarsă pe toate părțile. Și de ce întoarsă pe toate părțile? Pentru că nu că participi doar la feedback-ul tău, nu se primește feedback individual și așa unicat. Feedback-ul se duce la fiecare în parte dintre voi, dar în grupul comun, da? Asta înseamnă că veți auzi feedback-ul tuturor celor înscriși în grupa de Foundation. Și atunci un buchet care vă place sau mai mult de atât, un buchet care nu vă place, va primi feedback și o să vede, oare mie de ce nu-mi place? Pentru că treaba asta că mie îmi place sau mie nu-mi place, e o chestie foarte interesantă. Pentru că nu știm să evaluăm ce anume nu ne place și ce anume ne place. Nu știm să evaluăm chestia asta. În momentul în care devenim profesioniști și avem încredere în noi, da? Încrederea e foarte importantă din nou. În momentul în care avem încredere în noi, pentru că știm să identificăm problema. Da? Adică știm să identificăm ce nu-mi place. Și important este nu neapărat să identificăm și să evaluăm ce fac alții, ci care-i treaba cu capra vecinului. Important este să evaluăm și să identificăm ceea ce noi facem, ok? Ca să nu iasă pe piață un produs de care să nu fim mulțumiți. Sau să scoatem un produs de care nu suntem mulțumiți și să nu știm de ce. De ce nu suntem mulțumiți de el? Păi e fain, dar parcă nu e ce trebuie. Parcă e așa și nu-ți găsești cuvintele. Păi nu-ți găsești cuvintele pentru că n-ai uneltele necesare, da? Nu știi ce înseamnă echilibru, nu știi ce înseamnă balans, nu știi despre cromatică, toți termenii și toată informația în așa fel încât să înțelegi ce înseamnă cromatică adiacentă, ce înseamnă monocromie, cum adică monocromie, ce înseamnă tonuri de culoare și de unde derive ele. Păi eu când am informațiile astea, îmi este foarte ușor să citesc că un design sau un buchet nu e atât plăcut pentru că e prea agresiv cromatic. Ok? Termenii tehnici intră în partea asta de artă, da? E prea agresiv cromatic sau e prea dinamic. Pentru că dinamica e foarte bună și e foarte interesantă și este unul dintre principiile și elementele designului floral pe care îl învățăm în Foundation. E foarte bună, dar important este cum o administrăm acolo, cum o balansăm. Pentru că balansul este un alt principiu și un element din designul floral. Deci toate lucrurile astea, uneltele astea, când vin spre noi, da? Am o unealtă, știu despre cromatică, am o unealtă, știu despre balans. Am o altă unealtă, știu ce înseamnă ritm și dinamică și cum îl scot de acolo și ce să fac cu ea. Și atunci toate astea se duc așa în oala aia de care vă ziceam, legată de încredere. Legată de încrederea în specialistul din noi. Bun. Și acum revenim la încredere și am spus la început că încrederea este legată de omul din noi, specialistul din noi, da? Și liderul din noi. Păi, noi jucăm niște roluri aici. Chiar îmi povestea Alexandra de dimineață și îmi povestea că a ascultat-o pe o tipă care este life coach și face life coaching și încrederea aripile, da? Le-a prins și a avut curaj să le deschidă în momentul în care au reușit să se identifice cu propria ei persoană.
Și cum s-a întâmplat lucrul? S-a întâmplat lucrul ăsta uitându-se la un desen animat. Și în desenul animat era ceva de genul că era ceva multivalent, multiartistică, avea mai multe aturi, da? Cu care se identifica ea. Și în momentul în care zici, deci nu trebuie să fiu doar florist, pot să fiu și lider, pot să fiu și profesor de design floral, pot să fiu și wedding planner, adică pot să fiu mai multe. Cum fac să fiu mai multe? Da? Adică până unde intru eu. Păi pot să fac sau pot să fiu într-un anumit fel în momentul în care mă identific cu acele roluri, dar știu să le joc bine, da? Adică am unelte, am învățat, am studiat, pentru că până la urma urmei nu e muțai să faci asta 5 ani, 20 de ani, 25 de ani. Poți să faci asta, dar la un alt nivel. Poți să faci asta, dar la un alt nivel. Poți să faci asta la un nivel mai bun. Ok? Încrederea vine când îți asumi. Adică mesajele alea cu, dar nu-i prea mult. Adică, ok, câte poți să faci? Chiar să le faci pe toate nu e prea mult? Auzi informația asta, da? După aia auzi altă informație care zice, eu știu că lucrurile foarte bune se fac așa, foarte focusat. Adică ori faci floristică, frate, una și bună. Nu 2, nu 3, nu 5. Ok? Renunțați la tot ce auziți din exterior, da? Voi sunteți unici, sunteți în felul vostru, voi simțiți cel mai bine. Încrederea vine odată cu asumarea. În momentul în care ți asumi un rol, ți-l asumi și ai plecat la drum, da? Și atunci ai încredere în tine. Cum poți să-ți asumi un rol? Rolul ți-l poți asuma doar în momentul în care cunoști despre subiectul ăla, cunoști despre informația aia, cunoști despre meseria aia, da? Despre ceea ce tu faci. În floristică nu ai cum să ai încredere, n-ai cum să nu vină frustrări buluc în capul tău, n-ai cum să faci balans, n-ai cum să faci cromatică dacă nu studiezi lucrul ăsta. Nu ai cum, este absolut imposibil. Nu mai încercați să găsiți resurse doar din inspirație. Inspirația este foarte bună, este obligatorie. N-ai cum să fii un designer florist fără să cauți inspirație. Este imposibil așa ceva. Și bineînțeles, inspirația vine prima dată prin copiere. Adică dacă te inspiră ceva, un design, un concept, un ceva, te inspiră, vrei să-l faci. Prima dată îl faci prin copiere. Ok? Și apoi descoperi ce se întâmplă acolo. Apropo de copiere, asta facem în grupul nostru de foundation. E chestia asta foarte interesantă și aud des floriste care spun, n-am vrut să copii exact, știi, am vrut să fac așa, n-am vrut să copii exact ceea ce ne-a predat Andreea în tutoriale. Puteți să o faceți. Aici este cel mai indicat să faceți chestia asta de copiere, pentru că odată când învățați o tehnică nouă, e firesc că trebuie să o copii cumva și în momentul în care o copii, deslușești din spate toate misterele, știi? Deslușești să vezi ce s-a întâmplat acolo, care e provocarea de acolo, ce jumbuș lucruri sunt sau ce chestii sunt atât de simple făcute de Andreea, știi? Ea împletește acolo, învârte, sucește 2 sârme. Și când ai pus mâna, zici, frate, nu e în regulă, asta nu se îmbină. Ce s-a întâmplat, știi? Prin copiere e firesc. Prin copiere înseamnă, copierea e un stadiu al educației, al învățării, ok? Așa că, feel free să copiați, dar feel free să copiați în atelierele voastre, da? Testați ideea, tehnica și apoi, după ce stăpâniți o tehnică, automat puteți genera idei. Asta se întâmplă și în cadrul cursurilor de Spider. E firesc să existe copiere ca după aceea să-ți dai seama ce minunată și versatilă e tehnica și cât de multe chestii poți să faci după aceea cu tehnica asta. Da? Deci primul stadiu al învățării este copierea. Odată ce nu știi chestia asta, în momentul în care copii, te frustrezi. Cred că există, nu vreau să dau procentaje, am fost tentată tocmai azi, am fost tentată să dau un procentaj cam câți floriști copiază, dar renunț la acest procentaj și la această provocare și am să zic că sunt foarte mulți floriști care copiază și floriști foarte buni, adică foarte buni în sensul că sunt artiști, se cunoaște că sunt artiști,
floriști care acumulează tot felul de frustrări pentru că ei știu că copiază. Ei asta știu. Ei știu că ei copiază și la rândul lor frustrarea asta apasă pe ei atât de tare încât nu se pot bucura de talentul lor și de magia pe care reușesc ei să o facă intuitiv. Pentru că ei știu că s-au inspirat aproape până la copiere. Da? Adică inspirația este atât de profundă încât s-au inspirat aproape până la copiere, iar chestia asta îi frustrează undeva în background și atunci nu reușesc să iasă din bula asta și din nămolul ăsta în care tot se cufundă. Eu vă pot spune în felul următor. Atâta timp cât treceți printr-o etapă de educație adevărată, profundă, de la A la Z, peste Z, într-o comunitate de oameni care știu exact ce fac, care știu exact ce se transmite, care știu exact ce se întâmplă internațional, ca să poate să alinieze floristica din România cam la același nivel, dacă nu peste, pentru că suntem foarte buni, foarte, foarte buni și foarte talentați. Și atunci, dacă nu intri într-un proces din ăsta să-ți dai seama că și alții experimentează niște nereguli, nu-ți dai seama că și alții au aceeași provocări ca și ale tale și atunci, în momentul în care identifici că ăsta este normalul, că asta este industria, că astea sunt provocările, știi, stai și prinzi frustrarea asta, o prinzi așa și nu reușești să ieși din ea. Și reveni la ideea de copiere și la ideea de frustrări și cum ajungi în situația în care îți dai seama că ești pe un drum firesc, pe un drum normal și atunci capeți încredere în tine. Când îți dai seama că e firesc ce ți se întâmplă, e firesc ce experimentezi și e firesc să pui din tine în tot ceea ce faci, da? Să pui din tine așa cum tu îți dorești, dar să pui din tine tehnic. Adică dacă cunoști o tehnică, nu înseamnă să-ți anulezi creativitatea. În momentul în care înțelegi niște principii și niște reguli după care designul este format, designul în sine, deci nu numai cel de floristică, numai cel floral. Designul în sine, că e ambiental, că e de interior, de exterior, de grafic, industrial sau oricum ar fi el, designul în sine păstrează aceleași reguli. Asta se întâmplă. În momentul în care înțelegi că regulile astea îți dau aripi, nu te blochează, da? Adică tu nu poți să simți, am auzit situații în care profesori de floristică internațional vorbind au recomandat floriștilor să facă ceea ce ei simt că trebuie făcut. Ok, dar hai să revenim puțin. E ca o educare a unui copil. Copiii simt furie și simt să lovească. Asta nu înseamnă că e normal să facă chestia asta. Ok? Ei reușesc să-și controleze furia prin educație, da? Reușești să aduci copilul la nivelul la care să ajungă la conștiința lui că este furios, că ar lovi, dar nu e normal să o facă. Și atunci poate să își manifeste furia într-un mod mult mai elegant. Ok? Același lucru este și în floristică. Simți să pui mult roșu. Îți vine așa din interior să pui roșu mult, vezi mult roșu. Ok. Cum pui mult roșu în așa fel încât la final totul să fie armonizat? Am avut de curând o nuntă în tonuri de albastru. Asta a fost cerința albastru. Ok, albastru. Când Andreea a fost cea care a făcut conceptul și a zis, ok, când am auzit albastru, trebuia să a fost din start, noi nu mai suntem în stadiu în care să auzim ceva și zic, ok, oare ce mă fac? Nu, asta este reacția instinctivă, aia de furia copilului, știi? Îți vine să lovești și după aia zic, ok, hai să o luăm ca provocare. Cine este bun din toată treaba asta? Ce goodies reușim să facem prin provocarea asta? Aceasta se întâmplă și cu Alb și Negru, un proiect pe care e în derulare acum și de care o să vă povestesc altă dată. Revenind la încredere, da? Adică eu am încredere în mine și știu să pun mult albastru, așa cum îmi vine mie din interior, apropo de remarca că floriștii ar trebui să facă aranjamentele așa cum ei simt. Dar simțitul ăsta trebuie educat. Da? Trebuie educat după niște reguli, după niște principii, după niște chestii de echilibru și de balans.
N-ai cum să simți așa chestii neșlefuite. În primul rând, încă o chestie foarte importantă. În fiecare dintre noi zace o parte creativă. Fie că suntem artiști, fie că suntem ingineri, fie că suntem fotografi, floriști, make-up artists, pictori, whatever. În fiecare dintre noi zace o parte creativă pe care trebuie să o exprimăm cumva, da? Da? Să o exprimăm și să o simțim într-un fel sau altul, să o vedem. Și atunci cum facem când în arta din mine, care nu e șlefuită, da? În partea creativă din mine care nu e șlefuită, simtă să pună ce drăguță e chestia asta individuală. Hai să o pun aici. Da, asta individuală e foarte drăguță, dar nu se potrivește și cu chestia asta de aici. Pentru că nu respectă niște principii, niște reguli, niște elemente de design. Da? Nu sunt compatibile. Cromatic, de balans, de proporție, de textură, habar n-am, din diverse motive. Și atunci ce fac? Trebuie să-mi șlefuiesc simțirile astea creative, da? În așa fel încât să pot alege, da? Să simt că mai trebuie ceva, da? În designul meu mai trebuie completat cu ceva și să-mi dau seama cu ce anume trebuie să completez, da? Eu simt că trebuie să mai pun ceva acolo. Dar ce trebuie să pun deja ține de o latură educată, da? Nu mai ține de creativitatea asta flu-flu. Ok? Sau sunt situații în care, wow, ce-mi place o ceva, o statuetă, o ramură, o trunchi de copac, îmi place la nebunie, aș vrea să-l pun acolo. Da, nu prea se potrivește acolo. Ok. Știi? Adică îmi dau seama, mintea mea educată, skill-urile mele educate își identifică că ăla nu e locul. Mie poate să-mi placă în continuare treaba asta, dar o să o pun în altă parte. Nu aici, pentru că aici nu se potrivește. Face sens ce zic? Cum vin toate lucrurile astea? Cu încredere. Încrederea e generată de ceea ce stăpânim, de ceea ce știm că știm. Asta este foarte important. Să știu ce nu știu, ca să știu ce știu. Face sens. Este deja un lucru pe care l-ați mai auzit cu siguranță. Deci ca să știi dacă drumul tău este cel pe care te-ai așezat, trebuie să te educi mai întâi, da? Pe lângă faptul că trebuie să simți chestia asta, automat cine începe să facă floristică și cine vine spre floristică are cum să nu simtă că acolo este locul lui, da? Dar trebuie să te educi în așa fel încât să ai curajul să-și depășești limitele. Asta este o altă chestie pe care aș vrea să o notați acolo. Curajul de a-ți depăși limitele, da? Da? Și să te întrebi, mai jos scrieți, de unde iau eu curajul ăsta? Pentru că curajul e așa o chestie care acum îi, mâine nu mai ai. Adică azi te-ai trezit nasol, cu o zi într-o zi proastă și gata, nu mai am curaj, s-a dus. Aseară eram așa, abia așteptam să mă trezesc dimineața, să fac, să dreg. Dimineața nu mai am curaj. De unde mi-au eu curajul? Și atunci sfatul meu este, în momentele în care simțiți cum sunteți înconjurați așa de curaj și de energie și sunteți acolo să urcați pe munte, notați-vă toate lucrurile astea, da? Notați-vă toate sentimentele astea și, foarte important, puneți-vă un scop și o misiune. Pentru că în momentul în care curajul ăla dispare, da? E undeva a plecat, nu mai e cu noi, te întorci în zona aia și îți dai seama ce trebuie să faci, să-ți recapezi curajul. Și curajul din experiența pe care eu o am de 9 luni, să știți că de 9 luni lucrăm în online. Și în afara faptului că avem tot fel de provocări de genul ăsta, că nu reușim să intrăm online sau nu știu, nu. Astea sunt provocări în sensul că trebuie să cunoaștem și noi tehnologie. Știi, uite aici e multivalența asta despre care povesteam. Ne-am dat seama curajul îl capeți cel mai ușor în comunitatea în care te bagi, în care intri. Comunitatea e o chestie foarte interesantă. Iar noi în Foundation, în Floral Design, creăm o super comunitate. Creăm o super comunitate și de ce știu, nu de laudă, ci pentru că feedback-urile sunt în sensul ăsta. Pentru că după level 1 și level 2 există level 3 și s-a întâmplat ca la level 3 să nu poată să intre
toată grupa de la level 1 și 2 în prima formulă. Și atunci mi-am zis, mamă, îmi pare așa rău de gașca asta, pentru că au fost situații în care e o perioadă prea aglomerată pentru mine, nu pot să intru la level 3. Și atunci am zis, ok, hai că intri la grupa următoare, nu e nicio problemă, adică nu e ca și cum pierzi. Dar dar mie îmi plac fetele, eu vreau aici, împreună am făcut Andres. Apropo de comunitate. Comunitatea e foarte importantă. Vreau să vă zic că de 9 luni suntem în online, mai mulți și mai mulți și mai mulți, dar tot timpul aceiași oameni. Doar că avem așa prieteni noi și creștem atât de frumos împreună, încât aproape că nu știu cum să vă conving să intrați în chestia asta, nu dintr-un principiu financiar. Principiul financiar există pentru că asta este meseria pe care am ales-o și asta este ceea ce fac. Dar motivarea mea și misiunea și scopul cu care eu am venit spre voi sunt legate de ceea ce reușim să dăruim și cu câtă pasiune și cu câtă prețiozitate și cu câtă informație de calitate reușim să ajungem la voi. E foarte, foarte interesant. Nu o să puteți niciodată înțelege ce se întâmplă în spatele imaginilor frumoase, în spatele evenimentelor pe care noi vi le prezentăm, în spatele feedback-urilor pe care noi tot le afișăm la story, da? Le afișăm la story ca să știți, să vedeți reacțiile cursantelor. Nu o să puteți să înțelegeți niciodată ce se întâmplă acolo decât dacă sunteți acolo. Noi pentru voi am generat un program foarte interesant, mai ales de când s-a întâmplat chestia asta cu pandemia. Am intrat într-un program în care feedback-ul este aproape obligatoriu. Și când zic feedback, v-am povestit la început despre temele acelea pe care voi le urcați pe grup și eu sunt acolo să vă dau feedback și să povestim împreună, să vedem ce e bine, ce nu. De fapt, nu că ce nu e bine, doar cu ce trebuie completat în așa fel încât să iasă minunat. Atunci, completările astea le discutăm împreună, vei le înțelegeți foarte clar. Și apropo de înțeles, sunt convinsă că majoritatea dintre voi ați făcut tot felul de cursuri și întrebarea mea pentru voi, fără să am nevoie de un răspuns neapărat, ci să vă dați vouă un răspuns, este legată de ce anume, cum plecați voi de la cursuri, da? Adică aveți întrebări multe, e limpede sau e un fel de ceață? Ce se întâmplă după ce mergeți la cursuri? Ok? Și asta este foarte important pentru mine să aveți ca senzație, știi? Mai este important să știu cu ce așteptări se vine. Și ăsta este motivul pentru care astăzi am ales să vorbim despre încredere, pentru că 99% dintre cursantele din Foundation povestesc despre încredere. Adică, care e intenția ta? Intenția este să capăt încredere în mine. Și atunci am stat și ne-am gândit, bun, poți să ai încredere în floristul din tine, dar ai nevoie de încredere și în omul din tine. Încrederea în omul din tine o rezolvi în momentul în care știi cine ești, da? Știi ce vrei să devii în lumea asta multă și grea și grăbită, da? Grea sau nu grea, depinde cum ne facem viața, dar în lumea asta multă și grăbită, să vedem cine vrei să fii, da? Și cui te adresezi tu. Asta este foarte important. Încrederea în specialistul din tine apare cu informație, cu educație, cu skill-uri, cu tehnici. N-ai cum să știi tehnică, n-ai cum să fii bun sau să-ți dorești să fii acolo on the top dacă nu știi tehnică. Nimic nu funcționează fără tehnică. Designul floral, pe lângă faptul că este un domeniu creativ, e full de tehnică în spate. E foarte important. Dacă voi considerați că nu sunteți bune sau buni la tehnică, învățați despre asta. Da? Adică nu vă fie teamă, cu siguranță trebuie să învățați, dar nu vă fie teamă, băi, tehnica nu-i pentru mine, ok, nu mă duc să fac cursuri. E bună tehnica și o să ajungă la voi, că ajunge tot într-un mod creativ, da? Adică chiar ajunge într-un mod creativ la voi. Bun, deci omul din tine are încredere, specialistul din tine are încredere și liderul din tine, mai povestim despre asta. Da? Pentru că liderul din tine deja are nevoie de o grămadă de alte skill-uri care țin de business, de marketing și așa mai departe, iar pentru asta mai povestim. Ok?
Bun. Eu despre asta am vrut să vă povestesc astăzi, despre încrederea, despre cum că prinzi aripi, despre ce anume te face să te blochezi cumva, știi? Și încă ceva, aș mai vrea să mai punctez încă o dată chestia aia cu frustrările, da? Deci frustrările vin duium, așa, buluc, aproape că intră în aceeași oală cu încrederea și dă încrederea pe din afară și rămân frustrările acolo. Frustrările vin în momentul în care ne pierdem de pe drumul nostru. Adică drumul nostru e așa și tu te pierzi stânga-dreapta, ai plecat de pe drumul tău. Ai plecat de pe drumul tău. Și cum poți să rămâi pe traiectoria ta inițială în momentul în care știi foarte clar care este drumul tău, adică îl asfaltezi? Știi? În momentul în care mergi doar pe pietriș, e ușor să deraiezi, că pietriș, pământ e și în stânga și în dreapta. În momentul în care ți-ai asfaltat șoseaua ta, da? Drumul tău, în momentul în care ai făcut asta, e foarte greu să te pierzi acolo. Și cum faci asta? Stabilește foarte clar cine ești, cine vrei să fii și încotro vrei să mergi. Vrei să faci un hobby sau vrei să faci o afacere? Nu contează că ești la început de drum, nu contează că ești de 20 de ani în industria asta, ai nevoie de educație. Iar noi chiar avem toate resursele necesare. Și nu e de laudă, ci pentru că chiar știm. Avem dovada evoluției foarte, foarte clare. Suntem atât de încântate și atât de mândre ce am reușit să facem cu floriștii. Evaluăm doar anul ăsta, da? În cele 9 luni de când suntem în online cu grupele de foundation în floral design, încât aproape că vine să strig în gura mare în fiecare zi. Eu mă mir de ce nu începem o grupă nouă în fiecare săptămână. Nici n-am face față să facem asta. Adică avem locuri limitate, așa cumva suntem limitate în timp și spațiu ca să putem să ne facem treaba așa cum știm și cum vrem să o facem, dar v-am zis încă o dată, nu știu cum să vă spun mai bine și atunci asta a fost calea mea în care să aleg să vă transmit despre ce înseamnă educația în online și despre ce înseamnă încrederea și cum vine ea și să le dăm încolo, mă frate, de frustrări, că nu avem ce face cu ele. Nu ne ajută la nimic, nici să creștem, nici să... Nimic, zero, frustrări zero, da? Lipsă de încredere zero, nu ne ajută la nimic. Alea le lăsăm, păi da, dar clientul nu plătește. Nu asta ne interesează. Păi da, dar știi, n-a fost un an fără evenimente. Nu ne interesează chestia asta. Noi trebuie să știm care este drumul nostru. Uitați-vă pe hârtie, evaluați-vă pe voi, business-ul vostru și vedeți încotro. Vedeți încotro. Noi avem brațele deschise, pentru orice informație aveți nevoie, suntem aici pentru voi și mai mult de atâta. Avem un cod de reducere, 50% reducere pentru programul Foundation, da? În Floral Design Level 1 și 2 și tot 50% pentru feedback. Codul de reducere este Raluca 50, programul costă 3.500 de lei, dar aveți 50% reducere. Programul de feedback costă 1.600 de lei, dar pentru că e 50% reducere, e 800 de lei. Sunt chestii tehnice, cifre, chestii de genul ăsta, le-am ținut minte ca să vi le spun. Dacă vă interesează lucrul ăsta, vă rog să-mi scrieți oricum link-ul pentru programul de level 1 și 2, l-am peste tot, pe Instagram, pe Facebook, peste tot, peste toate postările mele. Vă așteptăm cu brațele deschise și când începem? Pe 27 octombrie. Adică acuși începem pe 27 octombrie să ne vedem în Foundation într-o grupă nouă, level 1 și 2. Începem chiar acum. Eu vă îmbrățișez. Aștept cu voi multe întrebări, pentru că îmi place să răspund la ele, pentru că știu că aveți foarte multe întrebări și aveți nevoie de lumină. Ok? Vă aștept cu mare drag și mulțumesc foarte mult pentru îngăduință și pentru încredere. Că ați stat astăzi și ați așteptat să intru, chiar dacă am intrat mai târziu, dar să știți că o să avem link-ul disponibil destul de mult timp și vă mulțumesc pentru deschiderea voastră și pentru faptul că ați ales să petreceți vineri, da? O dimineață împreună cu mine, aproape că după masă. Zi frumoasă să aveți și vă mulțumesc foarte, foarte mult. Ne îmbrățișăm, da? De la distanță și eu vă aștept în online cu mare drag. Zi frumoasă să aveți!